Frumoși mei vărsători, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea pentru luna august. Înainte să trecem la treabă, așa cum am spus la toate zodiile, voi spune și la voi. Cele două canale cu care m-am tot lăudat eu în ultima perioadă că le-am deschis și așa, e bine, sunt oficial închise pentru că mi-a venit și mie mintea la cap și m-am așezat la locul meu și am zis, băi, tu nu ești nici psiholog, nu ești nici astrolog, pune mâna și fă ceea ce știi să faci foarte bine, adică tarot. Așa că, iată-mă, m-am întors. De această dată, pentru luna august, vreau să încep etalările cu o etalare generală, gen crucea celtică, în care să vedem la nivel general cam cum se arată această lună și apoi vom intra, bineînțeles, în amănunte cu celelalte etalări și despre iubire și despre bani și alte lucruri pe care probabil că le voi, nu știu, alte genuri de etalare pe care le voi dezvolta. Așa că începem cu aceste de oracol. L-am adus că nu pot să trăiesc fără el. Voi scoate o carte la sfârșitul acestei etalări să vedem, nu știu, că e o concluzie, că va fi un sfat, nu contează. Vom încerca să vedem cam ce fel îl vom lega de restul etalării. Așa că, hai să vedem această etalare. Nu uitați că e valabilă pentru toți cei care aveți Soare, Luna, Ascendent sau Venus în Vărsător. Energia ta în această lună, 7 de bâte. 7 de bâte este o carte de protecție, este o carte de stat în gardă, este o carte de pus limite sau de limitare. Tu te simți limitat într-o anumită situație sau poveste, sau tu ești cel care e plin de limite. Te limitezi singur sau ești limitat din exterior. Poate să fie viabile ambele variante. Da? Pot fi viabile ambele variante. Ești într-o stare de protecție, ești într-o stare de până aici și nu-ți dau voie să intri mai mult în viața mea. Da, ești cumva așa pus pe gardă. Îmi vine să spun că ești în gardă totală. O situație extrem de frumoasă, vedem aici, împărăteasa. Împărăteasa înseamnă siguranță, înseamnă eleganță, înseamnă frumusețe, înseamnă abundență, înseamnă completitudine. Nu știu dacă e corectă în românește. Situația ne arată, luna august arată foarte bine, da? Nu văd situații dezastruoase în luna august pentru voi, ca să zic, voi, de ce sunteți atât de atenți, atât de vigilenți, atât de în gardă? Ce se întâmplă cu Vărsătorul? Întrebare întrebătoare. Hai să vedem. Na, uite ce a sărit. 5 de monede. Nu te mai simți tu? Situația este una, hai să spunem că arată așa la nivel personal pentru voi cine am fost și ce am ajuns. E ca și cum în această perioadă, în luna august, Vărsătorul stă și se uită la el și nu se mai vede ca fiind cine era înainte. Nu te mai vezi aceeași persoană puternică, elegantă, încrezătoare, cu foarte mult respect de sine. Da? Nu te mai vezi același gen de persoană. S-a întâmplat ceva, aici au existat pierderi, ori pierderi emoționale, ori pierderi. Și avem și, mie vine să spun că este un soi de, în interiorul tău, o luptă între primul gând pe care l-am avut, dar m-am oprit la timp, dar îl spun că, na, aia e, mă sparg, trebuie să zic, este lupta cu femininul din interiorul tău. Că ești femeie, că ești bărbat, nu contează, și bărbații au energie feminină, așadar e o luptă cu femininul, o luptă interioară. Garda cu care te văd are de văzut cu acest aspect. Dacă ești bărbat, lupta cu femininul din tine poate avea legătură cu povești pe care le-ai trăit, inclusiv cu mama.
Mama care poate nu a fost o mamă cum ni s-au tot idealizat mamele în ultimii ani, că mama trebuie să fie persoana care te protejează cel mai mult, persoana care bla bla bla. Dragii mei, toți cei care sunteți părinți știți foarte bine că nu vine. A fi părinte nu vine cu instrucțiuni de utilizare. Fiecare dintre noi, în epoca în care am trăit, așa cum au trăit și părinții noștri, n-au avut instrucțiuni de utilizare a cuvântului părinte, da? Au făcut ce au știut, ce au văzut și ei la rândul lor la părinților și aia e. Dar dacă eu ca bărbat am un conflict interior cu ideea feminității sau a femeii sau a acestei energii, are de văzut pentru că am eu aici niște frâne, niște limite, niște ceva, că nu, domne, așa trebuia să fie. Deci aici ideea e următoarea. Situația este una foarte ok, pe care tu o menții într-o pierdere, într-o umilire, umilință, goliciune, nu mai am, eu n-am, eu nu pot, nu mai sunt cine eram. Și aici e ca și cum Marea Preoteasă vine și spune, ai de învățat. Pune mâna și învață. Învață să te ridici. Învață să crezi din nou în tine. Învață, pune burta pe carte dacă e necesar. Învață să te echilibrezi din nou. Aici avem stâlp negru, stâlp alb. Am explicat și în cursul de tarot. Înseamnă echilibru. Marea Preoteasă înseamnă și manipulare. Depinde de fiecare dintre noi ce facem cu energia din noi. Manipulăm energia feminină, o manipulăm și în loc să ne arătăm cum ne simțim, ne arătăm că suntem cele mai mari victime de pe planetă? Nu, frate, capul sus, ridicați-vă. Dacă sunt bărbat, manipulez, că ce bărbații nu au această putere de manipulare? Ba da, manipulez, că mie ce mi-au făcut mie femeile din viața mea, până și mama m-a abandonat, până și toate femeile m-au abandonat. N-am, domne, eu să-mi vai de nu, nimeni nu mă vrea. Nu, situația este una extrem de pozitivă pe care unii dintre vărsători nu fac decât să fie plângăcioși, atât. Acum, nu continuasem ideea că am zis dacă ești bărbat, energia feminină, bla bla bla, dacă sunteți femei, nu mai credeți în voi, în puterea voastră, nu vă mai vedeți feminine, poate unele dintre voi nu ați avut grijă de voi în ultima perioadă, toți avem căderi, dragii mei, ce credeți că eu n-am momente când și pe mine mă apucă spumele și mă uit câteodată în oglindă și zic, aoleu, trebuie să fac ceva, dar mie nu-mi place să fac sport. Așa că șunculița de pe mine va rămâne, îmi place, nu-mi place, pentru că nu-mi place să mă la sală. Cam aia e ideea, doamne, nu-ți place? Ok, nu mai stai să te plângi, nu te mai simți bine cu tine? La fel, pune burta pe carte, literalmente dacă e necesar, și pune mâna și auto-educă-te într-un fel sau altul. Da? Deci, avem abundență și sărăcie. Ce se întâmplă aici? Situația este una foarte ok, care pare fi văzută foarte neok. Ca să ne înțelegem cam asta arată situația. Ce gândești tu sau ce ai în mintea ta, ce îți trece prin cap? Avem un 9 de spade, ești foarte stresat, faci din țânțar armăsar, ești exagerată ca persoană, gândurile tale sunt prăpăstioase, ești negativist, nimic nu e ok, totul e nașpa în viața ta. Exagerezi foarte tare. Exagerezi foarte tare. Roata norocului. Ești foarte evaziv, îmi vine să spun. Sau foarte schimbător. Ia uite, 4 de spade. Deci aici e ca și cum, într-un fel sau altul, ți se spune ia o pauză mentală. Vărsătorul este un semn de aer care rumegă foarte mult,
Este foarte fixist în anumite lucruri, în anumite idei. Asta e partea negativă a vărsătorului. Dar ești în același timp foarte schimbător. E ca și cum ești foarte intens, câteodată ai gânduri foarte intense, urâte, prăpăstioase, văleleu, alte ori cazi, taci, nu mai zici nimic, te duci, te încui în cameră, stingi becul. Aici e o stare depresivă, atenție. Pentru unii dintre voi e o stare depresivă. Și totul îmi vine să spun că pleacă de la imaginea pe care voi o aveți în această lună față de voi și față de sărăcie, că vezi, Doamne, eu am avut întotdeauna și uite acum unde am ajuns la sapă de lemn, dar e o mare exagerare, vine să spun. Pentru unii dintre voi poate că este chiar situația prin care treceți, dar nouăle sau spade de pe partea voastră conștientă nu îmi spune acest lucru. Mie îmi spune că este o mare exagerare. Nu zic că nu e o mare diferență între cum era înainte și cum e acum în viața voastră, dar restul este foarte exagerat. Și de aia spun că Marea Preoteasă, mie îmi vine să spun că joacă rolul, această energie te face să joci rolul victimei. Și nu este ok, pentru că stările tale, dacă este o stare depresivă, schimbă acest lucru. Când conștientizăm că avem o depresie, dragii mei, eu vreau să vă spun ceva prin ceea ce am trecut eu. Deci, mie rahaturile, că de-aia m-am apucat eu să fac pe psihologa pe celălalt canal și mă apucă draci acum. Da. Mie mi se pune pata pe psihologi inclusiv care spun că depresia, da, psihologi și psihiatri inclusiv, domne, că asta a fost descoperit în secolul XIX, când Freud și cu ăstălaltul, cu Jung vorbeau despre depresie sau au descoperit depresia și spuneau că nu poate fi detectată. Omul care e în depresie nu-și dă seama că e în depresie. Băi, oameni buni, e un mare bullshit. Poate 2% din populația asta nu-și dă seama că e în depresie. Pe bune nu-ți dai seama că ești în depresie când tu stai toată ziua, da? Cum nu mi-am dat eu seama că sunt în depresie? Când am văzut că sunt neagră toată ziua. Nu fac decât să taca. Nu fac decât să plâng. Nu fac decât să înjur pe toată lumea, nu mai intră nimeni în voie. Mă încui în cameră sau în casă, sting becul și plâng singură și mă jelesc și mă vai. Cum să nu-mi dau eu seama că sunt în depresie? Băi, nu-mi dau seama că poate nu mă diagnostichez singură, da? Nu îmi dau seama că e o depresie, îmi dau seama că, nu sunt bine. Mă duc dracu să mă caut, că dacă nu, o iau raznaua mai rău. Deci aici e despre asta. Nu suport nici psihologii și nici psihiatrii care mai au și diplome care zic nu poate fi detectată depresia de persoana care e depresivă. Ba da, schimbați dracu tâmpenia asta. De-aia spun, cei care sunteți în depresie, schimbați, faceți ceva. Că n-ai ce să schimbi. Fă ceva, du-te, caută-te. Du-te la terapie, fă ceva, nu mai sta în stările astea dacă te regăsești, da? În subconștient sau ce nu știi. 3 de bâte. Ce nu știi este că viitorul sună bine. Ideea care este cu viitorul ăsta? Tu ai o viziune. Tu știi unde vrei să ajungi. Inconștient sau instinctiv, tu știi unde vrei. Ideea care este cu 3 de bâte? Avem imaginea panoramică. Băi, oameni buni, vărsătorii sunt, îmi vine să zic șoimii, dar când zici șoimi, că eu sunt crescută pe comunism, da? În comunism, șoimii patriei. Nu șoimii patriei. Sunt vulturi.
Vărsătorul are întotdeauna o viziune panoramică. El vede de sus, mă, omule. Ce faci tu de rămâi și vezi doar buricul tău acum, în acest moment? Cine eram și cine am ajuns? Aveam o grămadă de bani și am sărăcit dintr-o dată. Da, ok, dar nu te mai văicări și încearcă să meditezi. Patrul de spade e o carte de meditație. Schimbă placa cu văleleu, schimbă placa și ia-ți o pauză de gândire de văleleu și pune mâna și meditează. De ce ai ajuns în starea în care ai ajuns? Răspundeți la întrebare. De ce ai ajuns să nu te mai vezi cum erai sau de ce ai ajuns să sărăcești? Răspundeți la întrebare, cu sinceritate. Nu sta să exagerezi, să faci din țânțar armăsar și să faci pe victima și să manipulezi în jurul tău pe toată lumea. Ai o viziune? Da. Care e viziunea ta? Privește întregul tablou al vieții tale, vezi de ce ai ajuns în acest punct în care te afli acum. Nu te mai lăsa, domne, aici tu stau aici cu scutul în mână să nu cumva să mă deranjeze cineva, da? Nu, frate, că frânele pe care le avem sunt frânele noastre. Dacă nu le recunoaștem, mai e treaba fiecăruia dintre noi, dar ideea cam asta e, da? Hai să vedem ce mai e aici cu viziunea asta de viitor în subconștientul tău. La ce visezi tu? La un nou început visezi tu? La noi acțiuni și la ajunge aici să fii un lider. Asta vizionezi tu sau asta vizualizezi, pardon, în mintea ta profundă, da? Este foarte ok, dar atenție mare, pentru că aici avem numai bâte și poate să se răstoarne situația și tu să te alimentezi fără să-ți dai seama, cu ideea de lasă-mă că eu acum sunt mic, dar stai că mă fac eu mare la loc și stai să vedeți voi ce vă fac eu vouă. Atenție dacă ai gânduri de genul ăsta, pentru că viața este ca o roată și mereu se învârte, da? Azi ești sus, mâine poți fi jos și așa mai departe. Cam mai e ideea. Mare grijă la ceea ce tu vizualizezi sau la ceea ce tu din ego sau ceea ce gândurile tale fac să îți alimenteze doar ego-ul. Mare atenție la acest aspect. Ce nu știi este că o să ajungi un lider, dar va trebui să fie pas cu pas. Aici avem un paj. În momentul în care noi ne așezăm și vedem, practic, întregul tablou al poveștii noastre de viață și momentul prezent, da, până în prezent mă refer, și știm unde vrem să ajungem, știm că pașii sunt, nu putem să facem un salt, atenție, pentru că aici e un salt de la bebeluș, vreau să fiu deja șef de director. Nu, aici lipsesc două cărți între astea două. Lipsește cavalerul de bâte și lipsește regina de bâte. Este un proces pe care tu vei ajunge la a fi un lider și a fi un șef sau a fi o persoană care să inspiri pe ceilalți, dar va trebui să știi să o iei așa, pas cu pas. Întâi o iei încet ca un învățăcel, al doilea pas este să acționezi, să înveți să acționezi și nu impulsiv, pentru că bâtele în general sunt impuls, acțiune din impuls negândită. Gândește-te, poate mi-ai făcut asta în trecut și poate e momentul să nu mai faci. Următoarea treaptă este regina de bâte, care reprezintă acum știu ce am de făcut și ultima treaptă este regele de bâte, care înseamnă liderul suprem, da? Ajung să fiu un lider în urma acțiunilor pe care le fac. Dar aici e vorba de a urca treaptă cu treaptă, nu a face un salt. Când facem un salt, are legătură doar cu ego-ul nostru. Ajung peste noapte să am 100.000 de subscriberi, da? Și nu știu câte mii de euro. După aia, dacă îmi inflamez ego-ul, roata se învârte și azi sunt sus, mâine pot fi jos. Cam aia e ideea. În trecut, Marea Preoteasă, din nou, atenție, eu nu știu de ce îmi vine mie aici să spun că are
Povestea asta nu e de acum, nu știu a cui e povestea asta, știți că tarotul mereu spune o poveste. Cavaler de cupe și judecata. Nu știu dacă e vorba neapărat de manipulare, nu știu dacă e vorba neapărat de manipulare, cred că are legătură cu maturizarea. Dom'le, aici avem două figuri mature, adulte, sănătoase la cap, cum le zic eu, da. Cu un mare gol în suflet, cumva. Nu vreau să spun că există două persoane ca fiind aici vorba despre o relație de iubire, nu. Vorbim despre una și aceeași persoană, adultă, trecută de 40 de ani, plângăcioasă sau care, bineînțeles, a avut experiențe neplăcute ca oricine care ajunge la 40 ceva de ani, să fim serioși, plângăcioasă, care practic nu dă dovadă de maturitate în viața ei, ci doar face drame, doar se tăvălește, doar exagerează, dar nu face nimic ca să schimbe situația. Cam asta e ideea. Eu asta simt aici că se va întâmpla cu unii dintre voi. Eu sper să nu fie pentru mulți dintre voi, insist. Pentru că în trecut ce vedem este că ai primit o grămadă de, da, ați primit o grămadă de mesaje, o grămadă de lecții, o grămadă de, nu știu, poate unii dintre voi ați ascultat o grămadă de podcasturi, ce știu, cărți, ați citit, avem Marea Preoteasă, are cartea în mână. Ai încercat să echilibrezi, să rezolvi, ai încercat să faci schimbări în interiorul tău, poate ai devenit un pic mai amabilă, poate ai devenit mai deschisă emoțional, poate și totuși, aici avem o mare prăpastie sufletească. Nu are noimă ce se vede, este contradictoriu în totalitate. De-aia îmi lasă impresia, că asta am vrut să spun la început, când am deschis partea trecutului, că am impresia că există un soi de energie manipulativă de ceva vreme încoa în viața voastră. Că voi sunteți cei care manipulați anumite, nu știu, stări, conversații, persoane, nu contează, ori, da, aici se vede manipulare emoțională. E ca și cum îl manipulez pe celălalt ca să mă salvez eu, ca să ies eu la suprafață. Da. Nu vreau să iubesc, nu vreau să vorbesc despre iubire. Pentru că voi face talări separate pentru iubire. Dar aici e vorba despre a mă salva pe mine, pentru că avem un înger care sună aici din goarnă, mesaje, nu știu ce, ies ăștia din coșciuge, se trezesc la viață, au zi, sau au revenit la viață ca Iisus Hristos, da, cumva. Și de-aia spun că pare că e o poveste, mine să strănut, care are de văzut cu asta. Manipulez emoțional ca să mă ridic eu, că eu sunt vai de mine din punct de vedere emoțional și îl manipulez pe altul ca să mă simt bine din punct de vedere emoțional. Nu pupă, nu te ajută să devii o împărăteasă în cazul în care vorbim despre asta. Manipularea emoțională față de altcineva nu te va ajuta niciodată să ai tu putere personală. Nu. Te vei simți din ce în ce, atenție, poate fi o idee aici pentru alții între voi, mă simt vinovată. Mă simt vinovată că, într-un fel sau altul, nu fac decât să îl manipulez pe celălalt. Dacă e vorba despre asta, preia frâiele. Da? Fii cine ești. Insist, această situație în luna august este una de învață din nou să fii cine erai. Ce înseamnă împărăteasa ca expresie personală a unei persoane? Înseamnă
generozitate, înseamnă căldură, înseamnă uh, sprijin, înseamnă abundență. Tot ce are mai bun în ea această persoană oferă celuilalt. Da? Pare că ceea ce oferi e practic nimic, pentru că tu te simți gol pe interior. Imaginea este una de, pentru alții dintre voi, imaginea este una de eu sunt cine sunt, dar n-am nimic de oferit pe interior. Este extrem de incoerentă această etalare. Nu știu, sunt mesaje foarte, hai să le spunem așa, amestecate, vin alambicate. Nu e o singură poveste aici. Sunt multe povești într-o singură etalare. În viitor, 2 de cupe, poftim. Deci aici vreau să specific. Indiferent că e vorba despre faptul că acum nu mai ești pe tronul împărătesei din punct de vedere financiar, sau nu te mai simți bine cu tine, sau dai imaginea că ești bine, dar de fapt ești gol pe dinăuntru. Acest 2 de cupe poate reprezenta un nou contract de muncă în cazul în care aici vorbim despre am rămas fără muncă. Acest 2 de cupe reprezintă o colaborare, asociere în cazul în care vorbim despre am pierdut o grămadă de bani din, tu știi motivele. Dacă e vorba despre o relație de cuplu, aici avem imaginea unei relații de cuplu cu foarte mare afinitate și compatibilitate. Deci, vorbim despre schimbarea acestei drame mentale în care te afli. Vorbim despre a face ceva să ieși din această stare, du-te la terapie, la psihoterapie, dacă într-adevăr ești în pragul depresiei. Pentru că ce se arată este colaborare, este iubire, este un nou contract semnat. Lupte nu, dragii mei, aici e ca și cum vi se spune că în următoarele 3 luni de zile, dacă tu vei găsi un nou job, o nouă persoană sau dacă aveți o relație, vei fi capabil să purtați conversații sănătoase, pentru că aici ambele persoane se privesc ochi în ochi. Când 2 persoane se privesc ochi în ochi, ce înseamnă? Conectezi cu tine. Suntem atenți fiecare la ceea ce spune celălalt. Există această conexiune și dorință de comunicare din inimă, că de-aia e cupa aici, da? Ce caută? Ce caută un 5 de spade? Și din nou împărăteasa. Dragii mei, atenție, pentru că împărăteasa, din punct de vedere negativ, împărăteasa nu are o fațetă de-asta de vampă, să zicem, de manipulatoare. Nu, manipulatoare este marea preoteasă pe negativ. Dar cum a apărut aici în combinația asta, ce să zic? Împărăteasa pe negativ este imaginea amantei. Să rămână clar, amantei. Dacă vorbim despre sau acum împărăteasa e tot timpul însărcinată, mare grijă situația, pentru alții dintre voi aveți grijă să nu fiți gravide. Insist și pe asta. Uite, acum mi-a venit, poate că na. Hai să vedem ce vrea să zic în cazul în care poate exista o sarcină. Situația poate avea legătură cu o sarcină pentru alții dintre voi, o sarcină care ori se va pierde pentru că nu poate fi dusă la bun sfârșit,
mă rog, nu poate ajunge la final din cauza vârstei, e posibil. Pentru unii dintre voi poate aveți peste 45 de ani și nu se poate duce, sau este frica, cinciul de monede este frica. Cum să fac eu un copil acum, la 45, eu în cazul meu 48, Doamne ferește, nici prin cap nu-mi trece. Ideea este că degeaba stau și mă blamez și mă simt vinovată, aoleu, n-am avut grijă, nu m-am protejat, bla bla bla, sau n-am avut grijă de mine și am pierdut sarcina. Pot să mă învârt în jurul acestei povești și să mă tăvălesc cât mă-i tăvăli. Nu mai contează, aici e ok, da. Trebuie să găsești maniera să vorbești cu partenerul tău de viață, în cazul în care vorbim despre o sarcină, aveți timp. Nu aș spune că este o sarcină în care, băi, a trecut timpul și nu mai pot să avortez în cazul în care nu vreau un copil. Când considerăm că nu avem timp, deja nu vreau să intru din nou în psihologie, nu are sens, aici e vorba, hai să stăm de vorbă să vedem. Nu stăm să ne certăm. Dacă e o temă legată de o sarcină, nu mă cert, că nu avem motive să ne certăm. Nu e o competiție. Dacă eu am dreptate că trebuia să ții copilul, tu ai dreptate că nu trebuia și sau de ce, da, de ce e o mare luptă de aiurită între două persoane care chipurile se iubesc despre un subiect care nu are, care este exagerat, doar pentru că unul dintre noi doi vrea să fie ăla care are de câștigat. Da? Din nou avem aici ideea manipulării, deci eu nu știu cine încearcă să manipuleze conversațiile ca să-i fie lui bine. Voi știți, nu mai faceți lucrul ăsta. Dacă într-adevăr aveți o relație cu o persoană compatibilă, comportați-vă, oameni buni. Acum, eu nu am de unde să știu că sunteți voi cei care nu vă comportați bine sau dacă e celălalt, habar n-am, voi știți. Ideea este, nu mai stați cu săbile în mână, puneți mâna și ajungeți la un consens, ajungeți la a fi blânzi în a vorbi. Nu rezolvăm nimic absolut în viața noastră când suntem cu armele în mână. Nu. Și asta nu o spun doar eu din experiența mea, o poate spune oricine care a trecut de 45 de ani. Nimic nu se rezolvă în această viață cu sabia în mână, dragii mei. Deci, următoarele 3 luni se arată a fi, stați să pun cărțile exact cum e, și se arată a fi ok dacă suntem deschiși la colaborări, indiferent că e pe plan financiar sau amoros sau de prietenie sau nu contează, dacă suntem deschiși la colaborare, la conversații sănătoase, dacă suntem deschiși pe constructiv, nu pe destructiv, atunci vor exista rezolvări și vor exista, bineînțeles, dacă îți rezolvi, dacă sunteți singuri și vă rezolvați conflictele care le aveți, conflictele pe care le aveți sau luptele pe care le aveți cu partea feminină, că este lupta cu tine însus ca femeie, că nu mă mai văd feminină, ok, du-te la sală, mănâncă mai bine, habar n-am, du-te la nutriționist. Dacă ești bărbat și ai o mare problemă cu femeile, du-te și caută-te și tu la psihoterapie și vezi, rezolvă-ți problemele pe care le ai în legătură cu femeile. Da? Aici e vorba despre asta. Următoarele 3 luni de zile au de văzut cu colaborarea. Colaborez cu ceilalți, colaborez cu mine însumi, scot din mine cei mai buni, nu mai scot doar văleleu. Concluzia Rege de Spade. Băi, Regele de Spade este o energie extrem de pozitivă. Sau, mă rog, pe partea lui pozitivă este extrem de frumoasă ca energie pentru că ne arată o luciditate, ne arată corectitudine, este judecătorul corect, îmi vine mie să-i spun de multe ori, da? Este cel care judecă corect, domne. Băi, dă-i cezarului ce al cezarului, fii corect față de tine, fii corect față de ceea ce ai trăit,
Fii sincer în totalitate cu tine, nu te mai învârti după deget, cam aia e pe pozitiv. Pe negativ ăsta este, uite așa, ca ăsta la altul, vedem poziția bâtei de aici, că e înclinată în mâinile acestui personaj, poziția spadei în mâna acestui rege de spade este aceeași. Asta înseamnă defensivă. Îmi apăr dreptatea mea, îmi apăr gândurile mele, îmi apăr modul în care eu gândesc, îmi apăr, habar n-am. Da? Depinde pentru fiecare dintre voi, cum vă manifestați dreptatea, da? Sau care e poziția voastră în momentul în care credeți că aveți dreptate. Concluzia este că ceva trebuie să se rezolve. Cu ce? Cu blândețe, cu compasiune, cu vorbă bună, caldă. Uite, asta a sărit. Ia uite ce a sărit, 2 de cupe. Are legătură cu a judeca corect, a-i da cezarului ce al cezarului, cum am spus. Are legătură cu a fi mai blând cu persoana de lângă tine sau cu persoana cu care intri în contact sau cu persoana pe care o cunoști. Nu te mai plânge că ce ți-au făcut ție femeile sau ce ți-au făcut ție bărbații. Maturizați-vă, dragi oameni. Da? Avem numai energii de-astea de adulți aici, în această etalare. Rezolvați-vă problemele pe care le aveți cu partenerul de viață, cu inima pe masă. Scoateți, frate, blândețea din voi sau inima din voi, căldura și spuneți, și dacă ai ceva să-i spui partenerului, că ți-a făcut, că ți-a adres, că nu mai face manipulând. Spune, bă, omule, nu te critic. Nu vreau să mă protejez, nu vreau să mă apăr, nu vreau să stau în gardă în legătură cu tine. Te iubesc, da, te-am iubit poate toată viața mea, dar mi-ai făcut foarte mult rău. Aia și aia. Sau, nu că mi-ai făcut, am suferit, pe mine m-a făcut să sufăr, aia ce s-a întâmplat între noi doi. Ce e atât de greu, fraților, să spunem lucrurile fără să implicăm săbile aici? Hai că facem terapie din nou și este ceea ce nu vreau de fapt să mai fac, dar cam asta arată această etalare. Când îi dăm cezarului ce e al cezarului, cezarul poți fi tu, cezarul poate fi și celălalt. Da? Dați-vă fiecăruia dintre voi ce este al vostru, pentru că de câte ori suntem supărați și furioși pe un celălalt, aruncăm doar pe el, doar din cauza ta, doar tu niciodată nu faci sau tu mereu faci. Da, noi ce facem? Unde suntem noi în povestea noastră de viață? Avem mindfulness aici, acum și aici. Acum și aici fii prezent în viața ta. Privește cu adevărat ce se întâmplă. Ce se întâmplă cu tine, de ce se întâmplă ce se întâmplă cu tine, de ce reacționezi cum reacționezi, de ce ai aceste gânduri prăpăstioase, destructive și depresive, de ce ești în luptă cu un partener de viață, de ce nu recunoști, de ce nu înveți să vorbești, nu știu, cu mai multă compasiune. Insist, nu știu dacă e despre voi sau despre partenerul vostru, dacă e vorba de un partener de viață aici. Poate fi celălalt care este în această energie și s-a manifestat aici la voi. Dar ideea este fiți prezenți în viața voastră. Pentru că aici nu este prezență, aici sunt pe alte tărâmuri. Sunt pe alte tărâmuri. Mintea mea e în alte universuri. Sau se duce și se întoarce, se duce și se întoarce. Cam aia e starea mentală. Da? Nu există stare de prezență. Nu mai am altceva. Eu vă iubesc, dragii mei. Vă pupăcesc. Ne vedem data viitoare, ce să zic. Ceau!